Bună! Sunt Ianca și pentru asta am pregătit două poezii pentru voi. Prima este așa. On the street I was born. On the street my belief in people has disappeared. That's why I'm not just a simple girl. I don't believe in dreams. I just live in my poems. Because they are my world. My family are my world. I don't need the support for my perfect toes. My sweet toes, where my back is so crispy. And all of you want my pain rapidly. For that, you bite me so slowly, but you have forgotten that I produce cancer in society. And one more thing, if you want to make me suffer eating on my nerves, know that my poetry is not digestible. I never let my art fall down for your frustration. I will not write what you want. I have only my feelings, and my feelings are none of your business. That is my reason for not believing in people who want my art to suffer for their last dreams. My poetry is my infinity. She's my space. She's my me to live in your world. I won't let you invade me, criticize me. For me, love is not my religion. For me, my poetry is my love and my religion spoken word. Mulțumesc! A doua poezie se numește Ultima minciună și este o poezie, cum am spus, mai puțin digerabilă pentru unii și altele. Te-am întrebat dacă m-ai înșelat, iar tu ai negat. Ce pot să-ți spun? Ești un actor adevărat. Te joci cu mintea mea și mă faci să cred ceea ce eu sper. Dar azi îți spun că e ultima. E ultima zi când mă mai poți minți. Mai tristă ca acum am fost. Stai liniștit. Dar până și azi eu plâng. M-am plictisit. Îți spun că am obosit să tot cred că cerul e albastru, iar ochii mei sunt marea. Să cred că stelele îmbată noaptea și cărarea drumului ce-ți umblă în vene cu prăpastii și durere. Dereglare hormonală nume spune asta, dar nu e o fază a ciclului feminin care pătează imaginea și clasa. Clasa socială de mult uitată, nobila soartă, mângâiată de o artă moartă. Asta e răzbunare, răzbunare pură, căci ți-am descoperit ultima minciună. Ne-ai rătăcit pe amândoi împreună, în timpul în care eram noi doi, iar amintirile ne îmbracă mințile în actualitatea haosului dezlănțuit. Sunt pierdută. Găsește-mă. Nu te mai ascunde în spatele greșelilor. Nu mai pune între noi zidurile păcatelor tale. Înțelege că schimbarea e necesară. Nu poți adormi mereu pe aceeași pernă din care fulgie zăpăciți ca dintr-o furtună de gânduri. Abandonată, acum în absența ta, simt că am devenit mai puternică. Și îmi place. Am învățat să transform păcatul tău în linia vieții mele empirice. Iar infidelitatea ta de ieri a devenit apogeul meu artistic de azi.